Hai să vezi o metodă foarte tare de a crea un tabel în Note. Și trebuie să faceți în Note, să creezi o nouă notiță. Păi este nocturnă. După aia selectezi pe aceste iconițe. După aia creezi propriul tău tabel. Și ca să elimini una, ca dacă nu că trebuie unul. Un pic mai jos decât am venit noi pe aici, prin pădure. Dacă știi cineva, puteți scrie comentarii sau le bine zis, vă drum și mă duc până jos, în sat. Poți să uși dacă merge telescaunul ăla, Sau să fie cum undeva. Care au puteți. Vedeți că e Dați. stațiul de 4. Puteți da peste. Dar Răzvan s-a conectat și trebuie să-i aprobe parola. Da? Chiar puteți să faci asta. Ce cauți? Puteți să ștergi. Păi este nocturnă, ai zis că e frig seara. Ce? De până la 9 seara. Dar pe X. X. M-am amețit. Săracă nu merge. M-am amețit. Aici nu tot și de mai stat la multe. Poți să-i dai clip pe toată Trebuie să asta faci și al și doilea poți să... pas să fie făcut. Aia, dacă imediat aștepți să dea să că nu trebuie să ștergi. N-ai văzut ce mare fază? E ok. E super faină camera. Tot ce trebuie să faci e să miști iPhone-ul. L-am mișcat. Bine, toate Nu înghesuite. filma asta real. Și după aceea să tot tabelul ăsta în loc. Mai facem încă o dată să mai punem încă o tabelă. Da, nu, că e ok. E să facă, dar nu. Am filmat din nou. Nu te scapă pișul. Nu mai trebuie. Deci chiar ce mai trebuie, dar haide să continuăm treaba asta. Cine mai știu să vină? Simona. Atât? Da. Ăștia au căput toți într-un... Păi, dar tu că stare 9 locuri. Vezi dacă Fost adăug. opt? Asta e. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 8, da. Bineînțeles, Mai vin ei 4. mișcăm. 12 mai trebuie să vină, că discutat Noi acolo filmăm la asta bariere. stare. Confirmați. Îi filmăm. Oh, Doamne. 19 locuri, azi înseamnă că suntem 18. Cu tot cu copii. Da, cu tot cu copii. Păi dacă Chiar. 12... 18 Îi suntem. filmați. Dacă o rămâne o cameră Săracă. de 3 la 2 persoane. Adăugăm din nou de acolo. Aia, dacă vrei să faci un point din astea, Da, mă gândeam cu să bifat după sau aia nu, fie așa un poți să pic adaugi astea. de unde Da, apăs să le eu. așa, da. Nu știu, nu putem pentru că aici e dreapta. Nu, dar zic să lasă-le așa acum. Cum poți să duci mai multe? Asta aveți scris sau ceva la ce Like- să dați? Da, avem. Dați asta să-l iau. Tu că tot ciorbă ai Cine cu ciorba fără smântână? Nu, afară sunt. Că are. Are și altceva. Asta, Tot e jurul, fără lactate, că nu mănâncă. și ăsta tot. Mai punem încă unul. Aici nu Bineînțeles. suntem ca în America să zicem care sunt vegan, care sunt gluten Da, noi free. întotdeauna am ținut cont că mai Nu, dar s-au omis. că nu Am sunt reușit să fabele. fac și apropiat. post, că țin post și să le dăm fără ca... Oare mai târziu, după... Puteți să-mi dați ceva, o farfurie mai mare și un cuțit? Iar după Are Lidia și Am niște chei. puteți să Nu, faci un am tabel niște nou. chei. Ar trebui să funcționeze asta și la Păi voi. mai târziu, Adel. Mă derupi Deci, chiar Dar nu știam că include și de ați putea faceți chestia asta, dar tot în gălăgie. Două clipe nouți. Da. Și dacă mai vreți încă unul, puteți să și numiți. Dar pentru mai târziu mă refeream eu. Dacă lăsați acolo undeva pe o masă sau pe o bar. Servic Uite, service. aici nu-i cabană. Dacă bineînțeles, Păi dacă era cabană, mă băgam peste tot. mai adăugăm încă unul. Nu, suntem vila Brăzești, deci că avem totuși... Un tabel pe Da. un service. Bași pe foc și îngheț frig. Da, știu. Știu că am fost și la. Paturi de deasupra Bineînțeles. puse, cum dormeam când mergeam în tabără de eu. Da, am fost și acum câțiva ani. Bineînțeles, faceți asta În 15 dacă paturi. vă convine 2 stele, nu putem sau nu. casa mai mare pentru că nu se... Ați putea face asta. Aia, dacă Super nu mai camera, deci la asta, doriți, la numărul 4, dacă dacă vă gândiți că nu mai vreți astea, tot ce aveți de făcut e să inserați. Are pijamale. Focul nu s-a stins din noiembrie de când am pornit
Nu-i problemă, nu, e ok în cameră. Multe geamuri. Da. E geamul la mare, la balcon. Deși caloriferele ar. Da. Apoi o să tragem și draperia, o să se Cât de simtă, o mare să vă fie convine? trasă și atunci altfel. Puteți Deci seara, dacă nu avem da, nevoie scrii să pe știm X, că știți este. tot. E bine că știm. Asta trebuie să vă fie și Aleații. folosită toate versiunile. Depinde acum pe mine funcționează. Noi începem de 7-8 pe asta. Stați să vedeți. Când e terminatul așa, că ar fi bine să vă abonați de acum.